Te-am prins! Dar ce naiba? Dăm drumul de aici! Cer să fiu eliberat! Incredibil! Poate vorbi? Sigur că pot vorbi. Dăm drumul sau o să încep să țip? Dăm drumul! Mai întâi vreau să te privesc mai bine. Bună seara! Deci tu ești omulețul ciudat care mă tot urmărea. Omuleț ciudat? Cum îndrăsnești? Aș dori să te informez că am o dimensiune respectabilă pentru un umpa-lumpa. Un umpa ce? De fapt, în Lumpalem sunt perceput ca fiind înăltuț. Mi se spune lofty. Și ți-aș fi recunoscător dacă nu te mai holba la mine de parcă aș fi ceva neplăcut dintr-o batistă. Mi se pare inconfortabil și, sincer, urât. Scuze. Eliberează-mă. Nu ai absolut niciun drept să îmbuteliezi străini nevinovați. Poftim? Stai așa, furi de ani întregi de la mine. Păi tu ai început. Eu? Ne-ai furat fructele de cacao. Ce spui acolo? Adică, tu nici măcar nu ți-amintești Ce să-mi amintesc? ziua în care tu mi-ai distrus viața. Nu mi-amintesc asta. Ei bine, tinere, permite-mi să-ți reamintesc sub forma unui cântec atât de antrenant încât îți va rămâne mereu în minte. Nu cred că vreau să-l aud. Târziu, deja dansez. Odată pornit, nu mă mai pot opri. Umpa, lumpa, dumpătită, am o poveste tragică. Umpa, lumpa, dumpătiti, te sfătuiesc atent să fii. În Lumpalem, deși e frumos, totuși cacao arunca de pe jos. Stăteam de față până s-au copt. Tu ai venit și brusc le-ai rupt. De ce nu-ai spus nimic? Că probabil am ațipit. Umpa, lumpa, dumpătitei, așa că am fost gonit de ai mei. Sunt alungat și de atunci stau în frig, până plătesc înapoi însutit ce câștig. De 1000 de ori cred că glumești. Îți repet, însutit ce câștig. Wow. Domnule Lumpa, dacă găsești o pedeapsă rezonabilă pentru că am luat 3 fructe, 4 fructe. 4 fructe, sigur putem ajunge la o înțelegere, dar nu-ți pot da toată ciocolata. Am oameni care se bazează pe mine. Foarte bine. Îți spun cum facem. Mă eliberez și putem discuta ca între domni. Bine. Mulțumesc. Acum ești amabil să-mi dai pentru o clipă chiar tigăița de acolo? Asta? Nu, aceea mai grea. Bine. Mulțumesc mult. Dar ce bestie, nu-i așa? Vino un pic mai aproape. Mai aproape, haide, vino. Haide, mai aproape, hai. Așa. Ce vrei? Au! Mamă! Umpa-lumpa nu negociază. La revedere. Dar e ultimul meu borcan! Am zis la revedere.